capacul pus invers, înseamnă că avem două familii. Operația e pe final. Vom lua una din familii de aici și o ducem într-un locaș, într-un alt vagon, iar în locul ei o să lăsăm o singură familie. De fapt, în locul stupului acesta punem un alt stup în care vom pune doar o singură familie și altfel, în felul ăsta, albina călătoare din cele două familii se va concentra într-o singură familie. Și voi avea o familie foarte puternică. Sau că va fi un pic mai slăbuță, că va suferi. Ăsta este sistemul acela care îmi permite mie nu? Să mă duc la etaj. Așa. O să vedem îndată operația asta. Dar să termin curățenia, că e important, facem curățenie, că nu există sector, dacă vrei, mai important și mai curat ca la albine. Albina în cuibul său are acolo sanitare, sunt cele care fac curățenie tot timpul, nu există, este mediul cel mai curat. Și aș spune, e zona de la 2 metri, așa spun la carte, în jur de 2 metri, aerul cel mai bine ventilat, cel mai pur din preajma unui stup. Pentru că albinuțele îl ventilează, îl trec prin și fac zona să fie cât mai curată, mai puțin poluată, să spunem așa. Și acum, cât termin tu treaba asta, eu am să încerc să trag o familie, aducem și pe, iată, aici, și în partea asta, da, așa. Am ajuns cu familie până la etapa asta. Acesta, 1, 2, 3 sunt deja aranjați. Ăsta e deja aranjat. Acesta au rămas nerezolvat. Și acum îl rezolvăm și pe el. Toată dus într-alt spațiu. Și aici rămâne o singură familie. Sunt două. Da? Am să trag stupul. Îmi permit să o fac acum. Știi ce ar trebui, Dani? O mască mai este undeva jos. Mască nu stau. Așa? Chiar dacă mă înțeapă, asta e... Face parte din... Reumatismul meu are nevoie. Am înțeles. Hai să stăm un pic să analizăm. Vedeți, sunt aici două familii. Da. Ionică, vină și tu aproape. Așa. Și stai tot așa jos. Ia că vine în partea asta. Și tu stai în locul meu și sau cum crezi tu. Și e mai optim așa, cred că, ca o compoziție foto. Sunt două familii. Ele au fost despărțite printr-o diafragmă din lemn. Dar datorită faptului că albina făcea cum putea și scândura un pic mai depărtată și nu se făcea etanșetatea. Deși eu am pe aici, uitați-vă că am o fantă pe aici. Știu, un canal am văzut la stup. care special făcut, pentru ca să se separ, să ai două familii în aceeași ladă. Perfect. Am înțeles chestia asta. Așa. Atunci mi-a venit în minte, fiindcă mi s-a întâmplat și accidente, să pun o bucată de pânză pe partea cealaltă. Am pus pânza așa, pe lângă scândură, pe lângă scândură, și am venit pe deasupra, uitați că o să o vedeți, să scoatem asta definitiv. Și am luat toate măsurile cu putință ca familia asta să fie foarte sigur izolată. Să le izolați, practic. Să nu existe posibilitatea ca să albin să ducă dincolo. Am înțeles. E foarte important ca pe timpul iernii, pe timpul verii, primăvara, când se începe activitatea. Omoară matca, cred că asta e pericolul, nu? Pericolul asta este. Acum, să vedeți, problemă complicată. Iarăși. E clar că am avut două rând de zbor aici, nu? Da, două scândurări de zbor. Ei, dintr-o neinspirație, am lăsat fanta de zbor în partea asta și aici. Da. Foarte apropiate. Și atunci albina a o greșeală, care m-a costat. Da. În primăvara asta am constatat că m-a costat. Trebuia să las în partea cealaltă, adică eu să iau bucățica asta de limitarea ordinișului, să o pun în partea asta, încât fanta pentru rampa de zbor să fie aici, pe partea extremă. Să fie mai depărtate familiile una de alta. Că degeaba am luat toate măsurile aici.
dacă le-am oferit posibilitatea să vină dintr-o parte în cealaltă aici la Orineș. Aici pe ăsta. Da, e aproape față de ăsta care e aici, că dumneavoastră avea un pavilion, tot aproape sunt stupii. Da, deci m-am plasat într-o altă situație. În altă culoare. Într-o altă situație iar delicată. Da. Și atunci, dacă ați văzut pe stup, afară, am pus pe partea asta toată un chenar din tablă. Din tablă, da. În felul ăsta am izolat pe vecina din partea asta. Că tabla, chenarul din tablă, face ca albina care vine aici, zboară, urcă pe peretele bucății de tablă, să plece mai departe. Eu mă prin zbor se deplasează, nu cu piciorul și sigur că da, nu va coborî pe partea asta a bucății de tablă. Da, asta e. Așa. Iar aici, între ele, mi-a mai venit încă o idee, să pun o bucățică de tablă ca și despărțire în chenarul respectiv. Practic, în final, le-am izolat pe amândouă. Dar acum, în primăvară, vedeți, lucrarea este pe afară, este în desfășurare. Deci, așa asta m-a făcut. Am luat eu toate măsurile aici pentru ca să nu treacă albina dintr-o parte în alta. Dar, din păcate, am greșit aici, am scăpat din vedere chestia asta, care m-a costat. Așa. Că m-am trezit cu... În timp ce făceam transvazarea și umblam, așa cum fac aici, m-am trezit cu una din măci lipsă, familie orfanizată, sau într-un stadiu în care matca era atunci înghemuită, era înghesuită atunci. Și era atacată. Și atacată. De cine era? Nu de albina proprie, ci de la albina vecină care a ajuns să acolo. Și atunci am zis, Doamne, trebuie să iau o măsură urgentă. Ce fac? Am lăsat toată treaba deoparte, am zis, repede pornim chenar, repede facem despărțire. Și de anul trecut ați pornit chenar sau mai din acum, în primăvara asta. În primăvara asta. Primăvara asta. Deci a fost o lovitură dată pentru că scăpasem din vedere chestia asta. Aspectul ăsta. Luasem toate măsurile, dar mă lăsasem, am fost victimă a problemei acestea. Asta se întâmplă în apicultură. De la o zi la alta, în fiecare clipă înțelegi și poți să reacționezi. Da. Mi se întâmpla foarte des, în timpul campaniei, vara, cu toate că nu mai avem o singură familie, totuși, în densitatea de albine mare, albina mergea pe întreaga suprafață a stupului și deja și la vecina. Neavând chenarul acela din tablă, îi permitea. Și mă trezeam în timp ce lucram și ajungeam la o anumită familie, găseam matca înghesuită. Și deci, măi, lucrează frumos, ce se întâmplă? Nu înțelegeam un fenomen. Matca era atacată nu de propria albină. De vecini. De vecini. Intrau 7-8-10 albine și acelea se duceau spre matcă, săreau în capul ei pentru că era cu alți feromoni, alt miros, așa. Și o percepeau inamic. Exact. Și spuneam, noi avem. Ele aveau în familia lor, dar acolo le orfaniza. Și ce era cel mai grav lucru este faptul că nicio albină proprie nu-i sărea în ajutor. Deci, când o altă albină îi sare în capul măcii, celălalt se uită, zic, știa de ce face asta. E o problemă. Da, ele nu-și dau seama că e din altă familie. Nu știu asta. Și atunci, iată, problemă foarte complicată. Acum, ce facem noi? Vom hotărâ pe care din ele să o lăsăm aici. Adică să o mutăm și să o lăsăm acolo. Și să o lăsăm aici, pentru că stupul ăsta îl vom lua cu totul și îl ducem într-o altă familie. Ca să-l luăm și cealaltă familie. Acum, hotărârea care trebuie să o luăm este ce familie rămâne pe poziția ei. Și cum luați hotărârea? Hotărârea asta o iau în funcție de familia mai slăbuță. De ce o vreau pe acea mai slăbuță? Pentru faptul că asta oricum se va îmbunătăți și valoarea va crește, câtă vreme va avea albina călătoare din ambele familii. Că toată albina care a ieșit familia care rămâne aici să fie mai slăbuță. Să fie mai slăbuță, că e avantajată de albina care vine înapoi în stupul care îl cunoaște. Perfect, da? Perfect. Exploatez chestia asta. Nu? Ca pe cealaltă care o duc și va suferi în alt vagon sau în altă locație. Să aibă de unde să scadă, să zicem. Bun. Și acolo să fac o operație foarte interesantă, o să vedeți imediat așa acolo. Acum, hai să hotărâm împreună pe care